Ce se întâmplă cu toate bunurile abandonate de clienți la depozitul Băișop din America? Răspuns. Sistemul le reciclează și după 6 luni aceste produse nu mai există în sistem. S-au depistat aproximativ 400 de bunuri, iar Băișop a decis să le împartă clienților săi pe canalul de Telegram. Pentru orice produs câștigat, clientul trebuie doar să plătească livrarea. Iată care sunt regulile de participare. 1. Alătură-te paginii de Telegram Băișop. 2. Fii pe fază când începe următoarea rundă. 3. Urmărește fotografia cu produsul adăugat de Băișop și adaugă numărul contului tău. Cine comentează primul poate câștiga produsul sau mai sunt mici reguli pe parcurs, al 3-lea, al 6-lea sau după timp. S-au petrecut 6 runde, au mai rămas 2 sau 3, fii gata să câștigi haine, încălțăminte, cosmetică, tehnică și altele în cadrul concursului organizat de Băișop. Linkul paginii de Telegram vedeți în biografie. Dacă te numeri printre participanții celor 6 runde petrecute, lasă un feedback în comentarii.